Merge? Da. 2, 3 și... Prestige Orchestra, ne găsiți peste tot. Ce vreau să spun cu treaba asta, dragi prieteni? Oricine, oricând aveți o treabă, puteți veni aici fără niciun anunț. Nici nu trebuie să ne anunțați. Deci, pe tine cum te cheamă? Unic. Unic. Rupe picatul și capul e poate și poate că ia cu brațele sus și cu capul pe spate. Românul se roagă, românul mai poate. Bun! Românul mai Carpați! De-abia am revenit pe piață după 10 ani de pauză. Dar ce ai făcut? Îmi pregătesc albumul. Și că să nu desfacă nu CD-ul. Deci vrăjeală. Asta. Dar dacă vrei îți dau albumul ăsta. Vă dați seama, a scos un singur CD. Știi cum se scotea atunci pe Pentium 2? A scos, uite și volumul 2. Hai să A scos și volumul 2, mă, să moară fii atent. Ia uite. casa de disc Prometeus. Ia uite, mă. Mamă, ăsta nici nu se desface să... Ăla nu vrea să iasă. Sigilor, Daniel. Treci mă așa. Ia uite. Ăsta e pe auriu. Aici se va debuta instant. Instant se debutează în grupuri așa de până în 20. Deci imediat cum ați venit, beți o bere, beți o cafea și imediat debutați sau vă confirmați. Și așa facem nenorocit-o vizionul nostru aici. Deci, fără probleme, fără înscriere, fără șpăgi la realizatori, fără din astea. Asta-i mândra batonorii, îi cunosc eu ochișorii. Asta-i mândra, o cunosc, că la mine în viață a fost. Ce înseamnă UPU? Unitatea de primiri urgențe. Da. Așa suntem aici. Deci vom fi un UPU, Unitatea primiri urgențe. Mamma mia, mi maritare. Minchia mia che trari. Hey, shut up with the noise! Hey, shut up with the shut up! Sunt mulți cântăreți pe piața românească la ora asta care, într-un fel sau altul, îi cântă compozițiile lui Andrei. Multe am dus și multe am luat, lume. Avem un număr de telefon, ceva? O să avem un număr de WhatsApp. O să avem și un număr de WhatsApp, auziți, care poate să fie accesat de voi. E o ușă deschisă pentru toată lumea. Vrem să fim cât mai aproape de dumneavoastră. Cum am zis, când ai vrea tu să debutăm, că el e șeful meu de producție. Pot să stau cum vreau eu, nu? Stai cum vrei. Nu, asta nu înseamnă că lângă mine din prima. Așa. Deci, Pe 20 februarie. ai vrea tu? Aș vrea eu, Asta da. când e? Lunea viitoare. Du-te, bă, de aici, mă. Nu mai fac față cu rezervările, opriți-vă că nu. E pe calea victoriei 91. Drăcia asta v-am spus, se cheamă OnlyFans. S-a prins repede lumea ce înseamnă. OnlyFans! Cu Z.